Bine ați venit la un nou episod în Nina Gache, Cultură Generală Elevi. Astăzi vom continua cu legendele despre Isus scrise de Selma Lagerlöf. Vă voi spune în continuare legenda celor trei magi. Acțiunea acestei povești se petrece în Iudeea antică din Ierusalim. Personajul principal al acestei legende este seceta, care este personificată. Seceta sorbea ultima picătură de apă, pârjolise totul în jurul ei. A ajuns deodată la o fântână care încă nu secase. A stat lângă fântână și a spus seceta: voi rămâne aici lângă tine până va seca ultima picătură de apă. Ha, ha, nu plec de aici. Rămânând acolo, în timpul nopții, a văzut, apropiindu-se de această fântână, o caravană lungă, parcă erau niște fantome, călăreți, cu burdufuri de apă pe cămile. S-au oprit la această fântână și au spus, ei au recunoscut-o pe seceta și au spus: dar de ce stai aici? Pentru că vrei să sorbi și ultima picătură de apă din această fântână? Nu știi că aceasta este fântâna fermecată a celor trei magi? Noi așa știm. Ai vrea să ne istorisești despre fântâna celor trei magi? Și seceta a spus: nu știu ce rost mai are, pentru că cei trei magi sunt acum în rai. Dar să vă spun povestea. Odată, la marginea deșertului, într-un ținut, trăiau un bătrân înțelept și profet, un lepros și un arab negru. Aceștia au văzut că nimeni nu mai avea nevoie de ei, erau și foarte săraci, s-au împrietenit și au hotărât să locuiască împreună. Locuiau într-o căsuță, dar noaptea, fiind cald, dormeau pe acoperiș. Într-o noapte, bătrânul înțelept s-a uitat, a ridicat ochii spre cer și a văzut o minge de foc, ca o lumină, ca o stea. Și le-a spus celorlalți: cred că noaptea asta s-a născut un rege mai puternic decât Alexandru Macedon. Haideți să mergem la el. Steaua nouă ne va lumina drumul prin deșert. Seceta: i-am urmărit. Am vrut să-i văd suferind de sete, dar au găsit în deșert o oază cu apă și curmale. Dar tot m-am bucurat. Știți de ce? Pentru că le-am transformat inima în pustiu, în deșert. Ce poate fi mai pustiu pe lumea aceasta decât inima unui om? Pentru că aceștia deveniseră mândri, lacomi. Steaua cea nouă le-a luminat drumul prin deșert. Ei pe drum tot vorbeau de prințul din Palatul de Aur, care se juca cu pietre prețioase, care era înconjurat de părinții lui regele și regina. Și erau atât de bucuroși și spuneau: noi suntem trimiși lui Dumnezeu, noi ducem profeția măririi și a stăpânirii lumii. Regele și regina ne va recompensa cu caravane întregi pline cu aur, să scăpăm de sărăcie. Steaua cea nouă de pe cer i-a condus în orașul Betleem. Aceștia au rămas mirați pentru că se așteptau să găsească un palat mare cu turnuri înalte, un palat de aur, reședința regelui și a reginei și a prințului care urma să-i recompenseze pentru vestea, profeția grozavă adusă de ei, dar n-au văzut nimic. Steaua i-a condus
la un staul. Prin acoperișul staului, aceștia trei au văzut un copilaj dormind la sânul mamei sale. Ei au rămas mirați, supărați și au spus: să ne rugăm, să ne închinăm acestui fiu de cerșetor, sărac ca și noi, și să-i dăm profeția măririi? Nu vrem. Haideți să ne întoarcem acasă. S-a uitat pe cerul nopții să găsească steaua care să le îndrume pașii spre casă, dar aceasta dispăruse. Atunci aceștia și-au dat seama că au săvârșit o greșeală, un păcat și au devenit atât de triști, atât de mâhniți, le era atât de rău că păcătuiseră. După 3 zile și 3 nopți, rătăcind prin deșert, cu toate că rămăseseră cu imaginea că steaua cea nouă luminase o cunună în jurul noului născut, s-a oprit la o fântână să bea apă. Și, aplecându-se să bea apă, în oglinda fântânii au văzut steaua reapărând pe cer. Plini de durere, călăuziți de stea, s-au întors la staul, la copilașul nou născut, au îngenunchiat în fața lui, au spus rugăciuni și au spus profeția. Ție ți-am adus aur, arome scumpe, smirnă, tămâie. Tu vei fi cel mai mare rege, mai mare decât orice rege care a trăit până acum pe pământ. Tu vei ajunge pe culmile măririi și ale puterii, unind popoarele la un loc. Și stând ei îngenunchiați, cu capul plecat, copilașul și-a pus mânuța lui pe frunțile lor și a făcut cea mai mare minune pe care niciun alt rege sau împărat de pe pământ n-ar fi putut să o facă. Bătrânul a întinerit, leprosul s-a făcut sănătos, iar arabul bătrân, nesuferit de nimeni, a devenit alb. Seceta s-a oprit din povestit. Cei 3 magi, că erau de fapt magii din vechime, i-au mulțumit, aceasta i-a recunoscut, a luat-o la fugă și toți 3 au coborât de pe cămile și au turnat apă din burdufurile cărate în fântâna care aproape se credea că este secată și au umplut-o cu apa din paradis. Morala acestei legende: norocul care se stinge pe culmea cea mai înaltă a măreției renaște, se regăsește în umilința cea mai adâncă. Continuăm cu altă legendă a Selmei, Lagerlof în templu. A fost odată o familie, un tată, soția lui, băiatul lor de 12 ani, în ochii căruia străluceau stelele, au plecat din Nazaret să viziteze templul din Ierusalim. Au intrat în templu și mama copilului a spus: tot ce vom vedea aici, tot ce vei vedea tu aici, că ești pentru prima dată în templu, este cea mai mare bogăție. Copilul s-a uitat în jur, s-a plimbat prin templu, dar nu a fost mirat de bogățiile templului. S-a apropiat deodată de un corn vechi, antic. Mama i-a spus: acesta este glasul stăpânitorului lumii. De la Moise nimeni n-a mai reușit să sufle în corn și să scoată cel mai mic sunet. Au plecat mai departe și în curtea templului au văzut o prăpastie mare lăsată de regele Solomon, care însuși construise acest templu, și în loc să acopere prăpastia cu un pod, a așezat o sabie lungă cu tăișul deasupra. Mama lui a spus: aceasta este puntea spre poarta paradisului. Până acum
nimeni n-a mai reușit să treacă pe această sabie ascuțită dincolo în paradis. S-au plimbat, lumea se plimba peste tot, erau foarte mulți oameni în templu, au ajuns undeva unde erau mai multe coloane, dar două coloane ale templului, sprijinite de o cupolă, erau atât de apropiate între ele, încât nimeni nu putea să se strecoare printre ele, chiar dacă se strecurau printre celelalte coloane. Și mama îi spune băiatului: aceasta este poarta dreptății. Cine se strecoară prin închizătura asta atât de îngustă, apare drept și corect în fața lui Dumnezeu. Până acum n-a mai reușit nimeni să treacă prin această poartă. Au plecat spre locul unde dormeau în Ierusalim și toată noaptea copilul frumos de 12 ani a văzut doar puntea, poarta spre rai, poarta dreptății și a auzit glasul stăpânitorului lumii. A doua zi, pe furiș, fără să știe părinții lui, a plecat repede, a intrat în templu să-l mai viziteze odată. Băiatul a ajuns la cele două coloane fiind atras de ele și chiar atunci a văzut că lângă coloane era un altar, se strânseseră preoți îmbrăcați în haine preoțești albe care primeau sacrificiile de animale de la oameni. A venit și un bătrân care avea în braț un mielușel rănit și judecătorul i-a spus: nu putem să-ți sacrificăm mielul acesta, că legea ne spune să nu sacrificăm animale rănite. Și bătrânul a spus: vă rog să-mi primiți sacrificiul, nu am altceva. Copilul meu este bolnav și aș vrea ca prin acest sacrificiu rugăciunea mea să ajungă la Dumnezeu. Și preotul i-a spus: așa cum nimeni n-a reușit până acum să treacă prin poarta dreptății, nici eu nu pot să-ți primesc animăluțul pentru sacrificare. Băiatul, vrând să-l ajute pe bătrân, s-a apropiat de cele două coloane și a împins coloanele cu umerii. Lumea a văzut, s-a apropiat și atunci cele două coloane cu un zgomot mare s-au depărtat, cupola s-a cutremurat, s-a auzit o gălăgie mare, un zgomot puternic și băiatul a reușit să treacă printre aceste două coloane. Judecătorul, că a trezit din somn, i-a spus bătrânului: s-a făcut o minune, Dumnezeu vrea să-ți primească acest animăluț pentru sacrificiu. Apoi s-a pierdut prin mulțime, nimeni n-a putut să-i dea de urmă, a ajuns la prăpastia deasupra căreia era sabia cu ascuțișul în sus. În apropiere erau niște înțelepți și unul dintre ei era înconjurat de niște tineri cărora le preda lecții. Și acest înțelept imediat și-a dat seama că printre elevii lui, ucenicii lui, era cineva care era un trișor, era cineva care ajunsese acolo și nu era dreptul lui să fie acolo. S-a îndreptat spre el și a spus: ce cauți aici? Ești un păgân, trebuie să pleci. Și acesta a căzut în genunchi și a spus: sunt un străin, vin din țări îndepărtate, am trecut deșertul și am venit de dorul de a-ți asculta cuvintele, predicile despre Dumnezeul unic. Dragul meu, i-a spus înțeleptul, așa cum nimeni până acum nu a traversat podul spre poarta raiului, nici eu nu pot să te primesc. A fost gonit, pedepsit și băiatul, vrând să-l ajute pe tânăr, a pus primul picior pe sabia ascuțită și a văzut deodată că talpa călcase pe ceva sigur, neted, și a simțit că parcă este sprijinit de cineva și a făcut și celălalt pas și, ce credeți, a traversat tăișul sabiei și a ajuns dincolo de prăpastie. Toată lumea a rămas încremenită, mirată la această minune care s-a produs. Dorind să ajungă la cor, prin mulțime, a văzut că un judecător judeca un caz.
Un bogat o dădea în judecată pe o văduvă sărmană pentru câțiva arginți, judecătorul i-a dat dreptate bogatului și fiica văduvei urma să fie slujnica acestui bărbat. Băiatul s-a apropiat de corn, a pus mâna pe corn și acesta imediat, cât era cornul de mare, s-a ridicat la gura lui, iar doar a oftat și din corn a ieșit un sunet divin care de fapt a făcut să vibreze toate coloanele, toți pereții templului. Oamenii s-au apropiat, au rămas înmărmuriți că s-a produs această minune. Și copilul iar a dispărut prin mulțime. Băiatul, petrecând în templu atâtea ore, fiind atras de lucrurile care îi plăceau și săvârșind aceste minuni, nu și-a dat seama cât timpul trece atât de repede. Spre seară, părinții băiatului, îngrijorați, înmărmuriți, triști, au străbătut drumul înapoi spre templu și pe drum întrebau pe toți: n-ați văzut un copil rătăcit care merge singur, ne-am pierdut fiul? Cineva i-a răspuns: pe copilul vostru nu l-am văzut, dar am văzut în templu un copil care a reușit să treacă prin poarta dreptății. Altcineva i-a spus: pe copilul vostru nu l-am văzut, dar am văzut în templu un copil minunat care a reușit să treacă spre rai, a traversat puntea raiului. Aceștia s-au apropiat de templu, abia și-au făcut loc prin mulțimea care dorea să vadă măcar umbra aceluia care era glasul pământului și, văzându-l pe copil, mama a început să plângă în hohote. Băiatul s-a apropiat de mama lui și a spus: de ce plângi? Cum să nu plâng când am crezut că te-am pierdut pentru totdeauna? Mamă, nu mai plânge! Eu sunt aici în templu, eu nu urmăresc măreție. Dumnezeu prin mine a făcut aceste minuni ca să-i ajut pe cei trei sărmani. O, fiul meu, plâng pentru că oricum tu ești pierdut pentru mine, pentru totdeauna. De acum încolo, interesul tău va fi dreptatea în lume, dorul tău va fi paradisul și iubirea ta va fi aceea de a iubi pe toți oamenii din jurul tău. De ce spunem amin după fiecare rugăciune și ce înseamnă cuvântul acesta? Iisus își începea cuvântările prin cuvântul amin. Amin apare în Biblie când Iisus spune: amin, adevăr vă spun vouă. Adevărat este ce vă spun vouă. Cuvintele Mântuitorului reprezintă mesajul cel mai pur și mai sacru. Cuvântul amin provine din limba veche ebraică aramaică, ce înseamnă adevărat este, așa să fie. Acest cuvânt amin întărește rugăciunea și ea se spune, de obicei, la sfârșitul fiecărei rugăciuni. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi, vă urez o săptămână luminată, Doamne ajută!